Bine ați revenit în minunata lume a plantelor acvatice. Trebuie să știi că acest canal este dedicat plantelor acvatice, dar nu numai. Obiectivul meu este să ajut acvariștii să înțeleagă mai bine cum putem crește plante acvatice într-un ecosistem de dimensiuni reduse, cum sunt acvariile noastre. Revin cu un nou articol despre plante. Astăzi vom discuta despre Micranthemum tui din Monte Carlo. Toată lumea îi spune Monte Carlo. Provine din Argentina. Are frunze compacte, rotunde, de un verde proaspăt, cu tulpini târătoare. Creează un covor ce crește rapid în partea din fața acvariului. Planta necesită condiții bune de lumină, precum și adiție de CO2, pentru a se dezvolta optim și a deveni cu adevărat compactă. Monte Carlo este o plantă acvatică care este relativ nou introdusă în hobby. Monte Carlo este cunoscut și sub denumirea de New Large Pearl Grass. Este o plantă de un verde deschis cu frunze rotunjite, mici și tulpini târătoare. Monte Carlo este una dintre cele mai bune plante pentru a forma un gazon în acvariu. Se întinde lateral și este una dintre cele mai potrivite plante care pot fi plasate în partea din fața acvariului. Nivelul de dificultate și necesarul de lumină pentru această plantă este de nivel mediu. Este o plantă delicată care se poate adapta la diverse tipuri de habitat pentru creștere și supraviețuire. Numele de Monte Carlo i-a fost dat după un oraș cunoscut sub numele de Monte Carlo din Argentina. Cu ani în urmă, niște japonezi au găsit și colectat câteva exemplare de pe malul unui râu din Monte Carlo, provincia Misiones, din nord-estul Argentinei. Planta mai este numită și Bacopita în America de Sud, Monte Carlo și New Big Pearl Grass de către majoritatea pasionaților. Monte Carlo este una dintre plantele preferate pentru a forma gazon. Această plantă poate fi găsită pe malurile râurilor și mlaștinilor din America de Sud. Se adaptează bine în orice dimensiuni de acvariu, fie nano, medii sau mari. Monte Carlo se va descurca bine dacă se mențin parametrii apei potriviți în acvariu. Ca pasionat, trebuie să vă asigurați că iluminarea, pH-ul, temperatura apei, fertilizarea și CO2-ul sunt adecvate pentru a promova o dezvoltare optimă. Monte Carlo este o plantă de tip gazon care acoperă cu ușurință o porțiune imensă de spațiu în acvariu. Asigurați o temperatură de 20-25 de grade Celsius. Mențineți un pH de 6-7,5, iar Monte Carlo se va descurca bine cu nivelul pH-ului în jurul acestor valori. Planta va aprecia duritatea apei până în 15 grade. Apropo, poate tolera o gamă largă de niveluri de duritate. Iluminatul este o cerință importantă pentru creșterea și supraviețuirea corespunzătoare a acestei plante. Monte Carlo necesită o iluminare moderat ridicată, dar poate prospera și sub iluminare redusă. Dar acest lucru nu este prea potrivit pentru această plantă. Monte Carlo prosperă mai bine atunci când este plantat într-un substrat fin sau mic. Prin urmare, pentru a crește cu succes Monte Carlo, veți avea nevoie de un substrat fertil bun. Fertilizarea în masa apei și dozarea de CO2 la această plantă nu sunt obligatorii, dar aceasta va ajuta Monte Carlo să crească mai repede și mai compact. Este recomandabil să injectați periodic CO2 în apa acvariului și să utilizați fertilizanți lichizi. Plantarea este destul de ușoară. În acest scop, 4-5 poturi vor fi suficiente pentru un acvariu de 60 de litri. În magazinele destinate acvaristicii puteți găsi Monte Carlo în două variante, în poturi sau în vitro. Pentru tipul in vitro avem două opțiuni, în gel sau în lichid. Scoateți planta din recipientul de plastic, clătiți planta într-un bol umplut cu apă călduță la 20-25 de grade Celsius pentru a scăpa de gelul nutritiv. Împărțiți planta în 8-10 porții mici. Folosind o pensetă, plantați plantele împărțite pe rând în substrat. Asigurați-vă că îl introduceți suficient de adânc în substrat pentru a împiedica plantele să iasă. Pentru cele în pot, se scoate din potul de plastic, se desprinde planta de vata minerală, se clătește bine planta pentru a scăpa de particulele de vată minerală care se pot agăța de rădăcini. Împărțiți planta în 8-10 porții mici, iar apoi, folosind penseta, plantați plantele împărțite pe rând în substrat. Asigurați-vă că îl introduceți suficient de adânc în substrat pentru a împiedica plantele să iasă. Dacă observați că planta este din substrat, după plantare,
Ceea ce trebuie să faceți este să continuați să le replantați înapoi în substrat cât mai adânc sau să puneți puțin substrat deasupra plantei, astfel preveniți desprinderea ei. După un timp, vor rămâne în substrat și vor începe să formeze rădăcini pentru ancorare. Monte Carlo va forma un gazon compact după aproximativ 4-8 săptămâni. Această plantă crește rapid, atunci când are un nivel ridicat de lumină și CO2. Necesită tundere în mod regulat, la fiecare 2 săptămâni sau ajustat în funcție de rapiditatea creșterii. Pentru a o tunde, recomand o foarfecă de tuns care te va ajuta să tai cu ușurință plantele din partea superioară în jos, până la câțiva centimetri deasupra solului. Tunderea plantelor acvatice se realizează cel mai bine cu foarfece specializate pentru tăiere. Aceste foarfece se caracterizează prin marginile curbe, ascuțite și mânere lungi. Tunderea este foarte importantă pentru plantele de tip gazon, deoarece pe măsură ce acestea cresc mai mari și mai groase, va fi dificil ca lumina să ajungă la baza plantei. Când lumina lipsește la bază, face ca plantele să putrezească și să schimbe culoarea. Dificultăți și probleme asociate cu Monte Carlo. Nivelul ridicat de nitriți face ca Monte Carlo să se topească în primele etape după plantare. Când se întâmplă acest lucru, ar trebui să schimbați apa din acvariu mai des pentru a reduce nivelul lor. Se recomandă schimburi dese de 20-30% la un interval de 2 zile sau chiar zilnic. Culoare bruno-aronie. Aceasta se produce atunci când lumina nu ajunge la baza plantei din cauza grosimii acesteia. Tulpinile încep să schimbe culoarea, devin maro și încep să putrezească după ceva timp. Pentru a combate acest lucru, trebuie să tăiați din când în când plantele, astfel încât lumina să poată pătrunde uniform de sus până la bază. Culoarea galbenă și creșterea lentă. Monte Carlo poate începe să piardă culoarea atunci când grosimea covorului este mai mare de 4-5 cm. Tulpinile plantei se pot îngălbeni din cauza lipsei de nutriție și de lumină. Cu toate acestea, după ce tăiați stratul superior și lăsați 2-3 cm înălțime, acesta va deveni verde și va începe să crească din nou. Prin urmare, este mai bine să mențineți înălțimea la un nivel de 2-3 cm. Nu lăsați planta să crească incontrolabil și să devină prea groasă. Este folosită cu succes la paludarii și oabicusa, deci poate crește emers și este foarte ușor de întreținut. Asigurați o umiditate bună. Acest lucru se poate face prin stropire regulată a plantei cu apă. Dacă vreți să o folosiți agățată în acvariu, poate fi legată de pietre sau lemne cu fir de pescuit. În concluzie, cei mai mulți pasionați se tem să folosească plantele de tip gazon, deoarece consideră că ar fi dificil de cultivat și întreținut. Nu vă faceți griji, Monte Carlo este o plantă prolifică care vă va plăcea să o aveți în acvariu. Această plantă are multe atribute bune, ceea ce o face una dintre preferatele aquascaperilor. Monte Carlo este ușor de îngrijit, are un aspect delicat și atractiv. Oferă o priveliște extraordinară, dar și o plajă pentru creveți. Se poate adapta la diverse condiții ale acvariului, spre deosebire de alte plante. Dacă v-a plăcut, abonați-vă la canalul meu. Nu ezitați să puneți întrebări la care vă voi răspunde cu cea mai mare plăcere. Vă mulțumesc! Nu uitați să apăsați butonul like și subscribe. Data viitoare voi explica beneficiile, dar și ce rol au solul fertil și fertilizarea în acvaristică plantată. Pe curând!